Bună seara, dragii mei, stimate doamne, domnișoare, stimați domni, bine ați venit! Vă mulțumesc foarte mult că sunteți alături de noi. Este un eveniment special pentru organizația noastră, ARIPA. Este asociația responsabilă cu informarea și protejarea asiguraților. Este un moment important. Suntem la finalul unui proiect de un an de zile, proiectul PAVE. PAVE este prescurtarea de la videoclipul participativ ca instrument educațional pentru dezvoltarea comunităților. Cum vă spuneam, suntem la finalul acestui proiect și astăzi o să vă prezint rezultatele activității noastre de un an de zile, rezultatele proiectului. Vreau să transmit mulțumiri speciale celor doi colegi ai mei care au participat la acest proiect, care sunt alături de noi astăzi, Cătălin Ciucă și doamna Luminița Isărescu. Vă mulțumesc foarte mult! Da, a fost provocator, să știți, un proiect provocator. O să vedeți câteva imagini și ce s-a întâmplat de-a lungul acestui an. Nu în ultimul rând, vreau să mulțumesc gazdelor noastre, restaurantul Daine Noin, pentru organizare și pentru amabilitate și proactivitate, partenerilor noștri din seara aceasta de la televiziunea BTV. În seara aceasta o să avem și niște invitați împreună cu noi, alături de noi, din Grecia și din Malta, pentru că acest proiect a fost... Proiectul l-am făcut împreună cu Afoi Papadokostakis. Este o organizație din Grecia, Școala Custea, și Training to Malta, o altă organizație din Malta. Împreună cu dumnealor am făcut acest proiect și ceea ce am făcut noi în România și în special în Drăgășani, au făcut și ei în țările lor. În principiu, o să intrăm cu ei online pe Zoom, să ne spună și ei câteva cuvinte. După aceea, să ne relaxăm un pic, o să facem o primă degustare și apoi o să intru în prezentarea efectivă și o să mâncăm ceva, să ne simțim bine. Dumnealor deja așteaptă pe Zoom. Hello! Hello, Zehra! Hello, Caterina, Maria! Hello, nice to meet you. Sorry you have to wait. O să vorbim și în engleză. Cred că marea majoritate înțelegeți. Engleza mea atât cât e de bună. Zehra, how are you? Sorry, I am okay. And you? We are fine. Yeah. You see, this we are here a lot of people. We welcome you to Drăgășani. Ei au mai fost în Drăgășani, am desfășurat activități aici. I'll talk also in English and Romanian to explain the people here. Okay. Can you hear us? Can you hear me? Yes, now I can hear you. And you don't see me. I put in front of the camera also. I'm here. Hello. Hello. Zehra, you are from Training to Malta organization. You are living in Italy, but you are from Turkey, right? Yes, I am from Turkey. Yes. Please tell us a few words about your implication in the PAVE project and also your experience. Thank you. Okay. Hi everyone, I am Zehra. I am representing Training to Malta. I am very glad to cooperate for this project with ARIPA and Kitea. As I think they are very professional and welcome. And it was also a very nice experience for me to know about the cultures of these two countries. During the session of this project, we have learned many things about the participatory video, because it has been also enlightening for me. And with the trainers and participants,
we have found this project very useful and interesting because especially to make our voices to be heard by the principals. I want to say thank you, Mariam, to give this opportunity to put this project together. And I wish you have a nice meeting, have a good meeting. Thanks, Mariam, to listen to us, to make cooperate together. Thank you, Zehra. Thank you very much. I hope we'll meet again soon, and I hope we'll do another project together, more beautiful and more interesting. Have a nice evening. Have a nice evening. Thank you very much. Thank you, Mariam. Have a nice meeting. Caterina, Maria, which one of you want to tell us some words? Can you hear us? Caterina, please. Also, Olga is with Maria. Caterina, hello. Hello, good evening. Good evening. My name is Katerina Kitea Papadokostaki. Papadokostaki is the only word I understood while you were speaking in Romanian to the audience. Well, I represent a private adult education center in Greece, in Napatos or Lepanto, as it is called. And this town is in the mainland, in the western part of Greece. Well, my motive for participating in this specific project at first was just the name of your town, Dragasan. Most of you may know that there is a history behind that. We Greeks consider that the Greek revolution against the Ottomans started in Dragasan. That cooperation between Ypsiladis and Vladimirescu, if I remember well. Yes, Caterina. Well, this was the first motive. Of course, the second motive was to visit Malta and Dragasan and meet so interesting people who have the same attitude towards community issues as ours. And the third motive was the content of the project, which was to train low-income adults to demand their rights through the participatory video. Well, we found it amazing to be able to inspire unemployed people to participate in the videos. Working with them was a real challenge for us. They trusted us, and we really felt satisfied with the feedback we got, because we sent the participatory videos to the authorities, we sent them to the members of the Greek Parliament, to the members of the council of the town hall, and we had very, very positive reviews. Thank you very, very much, Mariam, for the effort you put to organize and reach the objectives of this demanding program. We are so glad to have met Katalin. Hello, Katalin. Luminita. Hello. Viorel from Romania, from the Romanian team. Thank you, Ferdinando, Zehra, for your excellent cooperation. We're sure that we have made new friends, and we're looking forward to our future cooperation. And last but not least, I need to thank my Greek colleagues, Maria Pavlochrystou, Olga Gaffri, and Ioanna Panou, for their willingness and the professionalism they showed throughout the whole project. Thank you all. Have a great time. Thank you very much. Thank you, Caterina. Thank you very much. I see also Maria and Olga. Hello, Mariam. Hello, everyone. Hello, Maria. Hello, Olga. Please tell us a few words about your experience with PAVE. We have a lot of emotions this evening. For us, it's a very important event. Please. We are also feeling emotional because we understand it is the end of the cooperation
a wonderful cooperation we had during this year. I feel very satisfied and very happy to have met all of you and worked on a very interesting project. It was something very useful for me as a teacher because I developed my teaching skills. I learned a lot. I met a lot of people. I made new friends, and I will always be grateful about this. Thank you, each one of you, and I will always want to see you again and work together and meet you. Thank you very much, Maria. I hope we'll see you soon, and as I said, I hope we'll make another project together. Thank you. Have a nice evening. I wish. Olga, you want to tell us a few words, please? Yeah, thank you very much. I think that this was a useful and interesting experience also for me. I'm grateful because I knew all of you, your cultures, your civilization, your thoughts, and especially because I had the opportunity, as I'm also a teacher, to become part of it, to be able to educate, to train some kind of, a group of people, I think not a group of many people, and that was very satisfying for me. As Maria said, I also had developed my skills in my field. I think that I hope I meet you again in another project. I'd like also to thank Maria and Katerina and Ioana, who were very supportive. And I think that Dragasan and Romania will be a very a memory that will always be in my heart. Thank all of you. Thank you all. Thank you. Thank you, Olga. Thank you very much. Haideți să aplaudăm, vă rog frumos. Thank you very much. I wish you a nice evening and see you soon. Thank you. We'll continue the presentation here in Romania. Thank you very much. Bye bye. Thank you. Have a nice time. Good night. Good night. Vă spuneam că proiectul se numește Videoclipul participativ ca instrument educațional pentru dezvoltarea comunităților. În esență despre asta a fost vorba, asta vrem să facem prin această metodă. Este o metodă prin care putem să dezvoltăm comunitățile în care noi trăim. Noi ne-am adresat prin acest proiect unor categorii sociale aflate în pericol de excluziune socială. Deci există și la noi în România, și în Grecia, și în Malta, și în toate țările, categorii sociale în pericol de excluziune socială. Și prin această metodă a videoclipului participativ putem să ajutăm aceste comunități să se dezvolte și ele. Scuze că și eu am emoții, chiar le spuneam colegilor că vorbitul în public este a doua teamă după teama de moarte. Nu e ușor să fii în fața zeci de oameni și fără nimic scris. Îmi pregătisem și eu ceva scris, dar l-am uitat. În România, noi am lucrat cu comunități de persoane aflate de minorități etnice. În Grecia, ei au lucrat cu persoane cu venituri reduse și în Malta au lucrat cu persoane din zone rurale izolate, categorii sociale în pericol de excluziune.
Prima activitate a proiectului a avut loc în Malta, la Valeta, în noiembrie 2022. Chiar vă recomand să vizitați Malta. Celor care n-ați vizitat, e o destinație turistică de top din punctul meu de vedere. Pe ecran puteți să vedeți câteva imagini. Am fost acolo reprezentanții celor 3 organizații care au participat la acest proiect. Sunt câteva poze. În cadrul acestei activități a trebuit să atingem câteva obiective. A fost cumva mai mult o parte birocratică. Am semnat contractele între parteneri, ne-am organizat activitatea printr-un așa numit Gantt chart. Cei care lucrați cu organizare, pe partea de organizare, sigur știți ce înseamnă acest lucru. Ne-am făcut planul de comunicare și diseminare, planul de monitorizare și evaluare al activității și de asemenea am pregătit următoarele activități ale proiectului. Cum vă spuneam, a fost mai mult o activitate organizatorică, birocratică, să zic așa. Următoarea activitate a avut loc în România, chiar în Drăgășani. Aici deja fiecare organizație a trebuit să aducă și să participe câte 4 persoane din fiecare organizație. Vedeți aici poza cu participanții la final. Această activitate a fost deja foarte intensă, pentru că împreună am învățat cum să aplicăm metoda asta, pentru ca ulterior, când mergem în comunități, să știm ce avem de făcut. Și o să pun acum un video pe care l-am pregătit în urma activității respective. Are și muzică, frumos. Acum, după această activitate, fiecare organizație a mers în țara ei și am început să punem în practică ceea ce am învățat. Noi, în România, cum vă spuneam, ne-am adresat persoanelor din comunitățile de minorități etnice și am făcut activități în Drăgășani, în Grădinari, Băbeni și Râmnicu Vâlcea. Râmnicu Vâlcea, aici am discutat cu formatorii. În urma discuțiilor au rezultat videouri. Ce se întâmplă?
Pentru a rezolva problemele din comunitate, metoda aceasta a videoclipului participativ presupune să stăm cu toții la masă, să identificăm împreună problemele cu care comunitatea noastră se confruntă, să identificăm și soluții și apoi să avem capacitatea să ne punem în fața unei camere de filmat. În ziua de azi avem cu toții și telefoanele mobile care sunt foarte bune și să spunem care sunt problemele comunității noastre. Fie că vorbim de, poate, o organizație, o școală, un spital sau chiar o comunitate, un cartier, o localitate și așa mai departe. Și acest video este transmis în atenția celor care sunt abilitați să rezolve problemele. Este o metodă, să zic, pașnică, foarte eficientă de a rezolva problemele. În Drăgășani o să vă pun un video legat de una dintre activități. Cred că o să recunoașteți dintre personaje. A fost realizată în cartierul Sfântul Gheorghe. Cred că știm, cunoaștem zona cu toții. Și să știți că chiar s-au rezolvat din probleme. Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit! Vă felicit pentru că doriți să participați la acest proiect. Da, așa s-au întâmplat lucrurile la realitate. Este un proiect finanțat de Uniunea Europeană. Proiectul, după cum vedeți, se numește Stare Respectare. Și această respectare vine de la videoul participativ, ca și instrument educativ pentru dezvoltarea comunităților. Asta încercăm să facem în acest proiect și sper să facem împreună, să învățăm. Bună ziua! Astăzi am avut o ședință cu oamenii din cartierul Sfântul Gheorghe, care ne interesează și pentru noi, pentru comunitate, pentru comuna asta, niște lucruri foarte importante. De exemplu, ne trebuie un dispensar pe care avem nevoie toată lumea, care locuim în satul ăsta. Avem nevoie de apă, de canalizare, pentru că avem o stație undeva aici, așa la 100 de metri, care este foarte apropiată de sat și când de vară miroasă foarte urât. Și nu funcționează. Eu, de exemplu, plătesc, sunt legat la ea și care nu sunt mulțumit. Nu sunt mulțumit de ea, de această stație. Asfaltul, cum se vede, am văzut asfalt care avem pe strada Digului, așa se numește strada Digului. Strada asta o văd undeva în alte primării, în alte orașe care le are pe câmpuri, pe terenul agricole. Agricole mai bune. Așa. Pe stradă, pe apa, pe plopi, Avem nevoie la ieșire din sat, avem nevoie de o barieră, pentru că acolo s-au făcut foarte multe accidente. Copii, chiar și mașini auto. E foarte periculoasă calea ferată și este desemnalizată cu o barieră, care prevede o barieră acolo. Să știți că sunt oameni care nu au făcut asta niciodată. Mulți dintre ei nu au o educație, poate nu au fost la școală, poate au doar 4 clase. Să vii să vorbești în fața unei camere și să spui, e un lucru foarte mare. Să știți că, așa dacă ne uităm, poate pare simplu, dar încercați să faceți lucrul ăsta, să vedeți cât de complicat este. Și uite așa, spunând lucrurile astea și ducându-le în fața celor care pot să le rezolve,
lucrurile chiar încep să se rezolve. Și acolo, în colonie, în Sfântul Gheorghe, știu sigur, o parte din dumneavoastră mă cunoașteți, sunt implicat și în zona asta de administrație publică și știu că încep să se rezolve. Pentru că odată ce vezi atâția oameni care îți cer să faci lucrul ăsta și spun exact care sunt nevoile lor, atunci știi ce ai de făcut. E foarte simplu. Nu o să vă rețin foarte mult cu partea asta. Trecem și la activitatea celor din Grecia. Ei au luat grupuri de oameni pe diverse domenii de activitate. Sănătate, antreprenoriat, cultură și așa mai departe. De asemenea, o să vă arăt un videoclip realizat de ei pe partea de sănătate. Se confruntă cu aceleași probleme ca și noi în România, cu corupția, și ei vorbesc foarte mult despre mită, despre plic. Plicul care se dă pentru a beneficia de servicii de sănătate. Μελετήσαμε, αναλύσαμε και συζητήσαμε το θέμα χρηματοδότηση των γιατρών, το λεγόμενο φακελάκι. Φακελάκι, μία προτίμηση μας στην στο νοσοκομείο. Όλοι μας έχουμε έρθει με κάποια στιγμή με αυτή την περίπτωση. Γιατί όμως είναι αυτό? Υπάρχουν πολλοί λόγοι που μπορεί να οδηγήσουν τους νοσοκομείους στο να ζητήσουν φακελάκι, όπως και πάρα πολλοί λόγοι που οι ασθενείς από μόνοι τους το προσφέρουν. Θα σας πω λοιπόν και εγώ τη δική μου ιστορία. Κάποια στιγμή η κόρη μου χρειάστηκε να κάνει μια επέμβαση. Συμφωνήσαμε με τον γιατρό, μου είπε ότι για διαφόρους λόγους δεν ήταν εύκολη η επέμβαση. Χρονικά δεν ήταν εύκολη γιατί ήταν μέσα στο COVID. Οπότε μου λέει να την κάνουμε. Εγώ παίρνω 2.600 ευρώ στο νοσοκομείο. Στο δημόσιο νοσοκομείο. Μου είπε βέβαια ότι επειδή εδώ είναι το δημόσιο νοσοκομείο, μπορώ να του γράψω ένα ευχαριστώ και να μην του δώσω τίποτα. Εγώ φυσικά και τα έδωσα, γιατί έπρεπε να γίνει η επέμβαση, οπότε και το πράγμα προχώρησε. Οι γιατροί αναγκάζονται λόγω της οικονομικής κρίσης να απαιτήσουν το φακελάκι, γιατί τα οικονομικά που παίρνουν είναι λίγα. Σε από τόσα χρόνια που έχουμε σπουδάσει. Το νοσοκομιακό προσωπικό πάλι και αυτό απαιτεί κάτι, γιατί και αυτό λόγω πάλι της οικονομικής κρίσης πάλι τα οικονομικά είναι χαμηλά. Οπότε αναγκάζονται. Και έπειτα ο ασθενής τα δίνει για να μην μπορεί να ασφαλίσει. Άλλος ένας παράγοντας που οδηγεί στη λήψη του φακελάκι που λέμε είναι οι κακές συνθήκες εργασίας. Οι άνθρωποι στα νοσοκομεία δουλεύουν σε απαντηνά περιβάλλοντα, αυτό νομίζετε όλοι τι είναι κάποια εξοπλισμένα, αλλά συνήθως δεν είναι τόσο εξοπλισμένα. Χρειάζεται πολλές φορές να φέρουμε πράγματα από το σπίτι του. Vi se pare interesant să-l las până la capăt, să ruleze? O să merg la final. Να μην ξανασταθούν, αύξηση προσφέρειας προσωπικού και παράξενες διαφορές. Χρειάζεται πρόσληψη προσωπικού στα νοσοκομεία, κυρίως γιατρών και νοσηλευτών, να εξοπλιστούν με καλύτερα μηχανήματα τα νοσοκομεία και να γίνει μια αλλαγή στο σύστημα υγείας. Πρέπει να γίνεται αξιολόγηση του προσωπικού, να γίνεται κατάρτιση του προσωπικού με σεμινάρια και σίγουρα να γίνουν ψυχολογικά τεστ. Iar cei din Malta, cum vă spuneam, au avut de-a face cu persoane din zone rurale izolate. Vă dați seama că sunt condiții destul de grele și la fel au discutat cu oameni de acolo care au venit și-au spus problemele și au venit și cu soluții. Am selectat unul dintre videouri. Este un video un pic mai lung. I am a medical student at the government. I have already difficulty with materials for their exams
and it makes me stressful. The instructor can be more open to experimenting with different teaching styles. They set clear expectations, and expectations should be clear. College wish institution costs too much for the students. Education expenses can be supported by the state and the government. Este un student care vorbește despre problemele cu care se confruntă în sistemul de educație. Hello, I'm Joe. I'm a farmer in a rural area. As farmers, we have problems such as the lack of financial resources, lack of access to credit, inadequate transport soil erosion, climate change, inadequate drainage, lack of high quality seeds, loss of agricultural land, lack of modern farming equipment, farmer organizations, disease, increase in diesel and fertilizer prices, agriculture policy. The possible solutions can be eliminating middlemen, storage facility, bargaining capacity, training facility, adequate transport facility, reducing of the cost farmer inputs, provision of fund to the farmers, encouragement of the age and the gender in farming sector. În principiu, cred că ați observat că partea asta de a folosi videoclipul pentru a discuta despre problemele comunității noastre și a propune și soluții. Următoarea activitate s-a întâmplat în Grecia, în Nafpaktos. Localitatea Nafpaktos este o localitate asemănătoare cu Drăgășani, ca și populație, ca și suprafață. De acolo este organizația din Grecia cu care am lucrat în proiect și atunci efectiv am tras concluzii vis-a-vis de proiectul nostru, ceea ce s-a întâmplat, ce avem de îmbunătățit, pentru a-l putea finaliza în foarte bune condiții. Un alt rezultat foarte important al acestui proiect este un manual care poate fi pus la dispoziția oricui, atât în format electronic cât și tipărit, prin care efectiv oricine, orice organizație poate pune în aplicare această metodă a videoclipului participativ pentru dezvoltarea comunităților. Dintre dumneavoastră, cei care v-ați lăsat adresa de mail, o să primiți acest manual pe mail în format electronic. M-aș bucura să-l citiți și poate chiar să punem în aplicare metoda asta. Vă mulțumesc foarte mult pentru răbdarea cu care m-ați ascultat. Despre asta a fost vorba în prezentarea rezultatelor și vă doresc o seară minunată în continuare. Cum ați inițiat acest proiect? Bună seara, mă bucur că ați fost alături de noi în această seară. Este un moment important pentru organizația noastră, un eveniment important al proiectului pe care noi îl derulăm, ARIPA, Asociația Responsabilă cu Informarea și Protejarea Asiguraților. Eu sunt Marian Roșca, președintele asociației și timp de un an de zile am derulat un proiect Erasmus+, un proiect numit PAVE, videoclipul participativ ca instrument educațional pentru dezvoltarea comunităților, prin care, așa cum spune și titlul proiectului, am încercat și eu zic că am reușit să implementăm această metodă a videoclipului participativ pentru a dezvolta comunitățile și anume comunități de persoane aflate în excluziune, în pericol de excluziune socială. Și în seara aceasta suntem, cum spuneam, după un an de zile suntem la finalul proiectului, care a durat un an de zile și diseminăm rezultatele proiectului către oameni, către comunitate, către persoanele interesate. Țara noastră nu a fost singura țară din proiect, ci alte regiuni s-au alăturat proiectului. În cadrul proiectului am fost 3 țări partenere, 3 organizații din 3 țări, România, Grecia și Malta. Din România am fost noi, ARIPA, Asociația Responsabilă cu Informarea și Protejarea Asiguraților. Din Grecia,
organizația Afoi Papadokostakis Școala Chitea și din Malta Training to Malta. Care au fost beneficiarii, minoritățile și cam câte persoane au avut parte de această acțiune? Da, beneficiarii au fost împărțiți în 3 categorii. În România am lucrat cu persoane din minorități etnice. În Grecia s-a lucrat cu persoane cu venituri reduse și în Malta cu persoane din localități rurale, din zone izolate. În total am lucrat și am colaborat cu un total de 60 de facilitatori și 180 de beneficiari finali. Cam ce au deprins aceștia după acest proiect? Da, efectiv, prin acest proiect i-am educat, să spunem așa, pentru că Erasmus Plus este atât un program de mobilitate cât și de educație a adulților și beneficiarii finali au învățat cum să folosească metoda videoclipului participativ pentru a-și dezvolta localitățile în care ei trăiesc și activează. După acest proiect vă orientați și către alte programe? Da, în primul rând vrem ca proiectul să aibă o sustenabilitate în continuare și să continuăm cu aceste activități și de altfel ne-am gândit deja să dezvoltăm și alte proiecte în care să folosim această metodă a videoclipului participativ și să aplicăm concret pe domenii concrete, cum ar fi sănătate, educație, cultură și așa mai departe. Antreprenoriat e foarte important. Mulțumesc și eu, toate cele bune!